Colegiul Național Preparand Dia Dimitrie Țichin de al Arad a fost gazda unui eveniment de mare anvergură, sărbătorind astfel alături de alte licee Ziua Francofoniei. Astăzi la Colegiul Național Preparand Dia Dimitrie Țichin de al se desfășoară o acțiune de mai mare anvergură legată de zilele francofoniei. Pentru că noi suntem o școală aplecată spre limbile străine și în mod particular spre limba franceză, inspectoratul școlar și organizatorii au considerat că ar fi bine ca această activitate să se desfășoare la noi în școală. Noi suntem fericiți că putem găzdui astfel de activități și le vom găzdui de fiecare dată când va fi necesar. Scopul întâlnirii a fost acela de a aduna tinerii francofoni arădeni pentru a vorbi despre limba franceză și multiculturalism. Picnicul poetic face parte din seria de evenimente organizată de Institutul Francez Român în cadrul lunii martie, luna francofoniei. Ne-am propus o lună în care vom promova diversitatea culturală, vom promova francofonia, multilingvismul prin evenimente de teatru, prin evenimente de film, zilele filmului francofon, prin expoziții și printr-o serie de concursuri și activități care se adresează mediului școlar. România este o țară francofonă în care aproximativ 2 milioane de oameni vorbesc limba franceză și este membră din 1993 a Organizației Internaționale a Francofoniei. Astăzi, elevii care au luat parte la întâlnire au avut de pregătit o planșă pe care să scrie câteva versuri în franceză legate de primăvară. U, E, O, E, O, se trege joli, merci, la francofonie. Ce înseamnă ceea ce ne-ai citit tu? Ce v-am citit înseamnă pur și simplu ce înseamnă francofonia pentru noi. Adică am pus aici niște sunete și cam asta e tot. Ce înseamnă pentru tine francofonia? Pentru mine francofonia înseamnă ceva mult mai mult, adică eu mă simt foarte legată de cultura franceză din toate punctele de vedere. On porte un masque blanc, mais nous sommes pas des acteurs, c'est seulement la vie. Ce înseamnă ceea ce ne-ai spus tu, Adinia? Deci tema haicului nostru a fost de fapt despre dualitatea ființei umane și o traduc așa, ok. Deci noi purtăm o mască albă, dar nu suntem actori, este doar viața. Un insecte qui vole me demande pourquoi je crie, je lui dis bzz, bzz. Tradune acum. O insectă care zboară mă întreabă de ce strig și eu îi spun bzz, bzz. A fost foarte la întâmplare totul. Ce te-a inspirat? Păi ne gândeam cu toată lumea o să facă ceva foarte profund și am zis să luăm ceva la întâmplare, o insectă. Și cum ne văd ei pe noi și noi pe ei. Evenimentele dedicate acestei zile se vor desfășura pe întreaga durată a lunii martie și vor cuprinde activități dintre cele mai diverse, de la teatru, artă cinematografică, concursuri culinare și multe altele.